Odată ajuns la putere, Hitler a instituit o dictatură absolută. El și-a asigurat acordul președintelui de a organiza noi alegeri. Incendierea Reichstagului din noaptea de 27 februarie 1933 a oferit pretextul pentru promulgarea unui decret ce suprima toate libertățile. Rămâneți până la final pentru a afla viața și obiceiurile lui Adolf Hitler. Acesta a fost dictator între anii 1933-1939. 2 zile mai târziu, actul de împuternicire care îi conferea puteri depline lui Hitler a fost votat de Reichstag cu ajutorul voturilor combinate ale deputaților naziști, naționaliști și ai Partidului Catolic de Centru. După mai puțin de 3 luni, toate partidele și organizațiile nenaziste, cât și uniunile sindicale și-au încetat existența. Redresarea economică și o reducere rapidă a șomajului au făcut regimul tot mai popular, iar combinația dintre aceste succese și politica de teroare a întrunit 90% din voturile electoratului în cadrul unui plebiscit. O singură dată naziștii au întrecut măsura și și-au făcut greșit calculele. Când naziștii austrieci, cu complicitatea organizațiilor germane, l-au asasinat pe cancelarul Engelbert Dollfuss al Austriei și au încercat o revoluție, tentativa a eșuat și Hitler a negat orice legătură cu actele respective. În ianuarie 1935, un plebiscit în Saar a aprobat cu peste 90% din voturi realipirea acestui teritoriu la Germania. Deși această acțiune a provocat proteste din partea Franței, Marii Britanii și a Italiei, opoziția a fost destul de redusă, iar diplomația păcii promovată de Hitler a avut suficient succes pentru a convinge Marea Britanie să negocieze un tratat naval. În noiembrie 1937, la o întâlnire secretă cu conducătorii militari, Hitler a schițat planurile pentru cuceririle viitoare, acordând însă o atenție specială asigurării sprijinului Italiei. La primirea acestuia și-a proclamat recunoștința eternă față de Mussolini. Pe 5 martie 1939 a sosit la Praga, unde a declarat că restul Cehiei va deveni protectorat german. Mai mult, pe 23 august, abia în limitele datei stabilite pentru atacul împotriva Poloniei, el a semnat un pact de neagresiune cu Uniunea Sovietică a lui Iosif Stalin, cea mai mare bombă diplomatică a secolelor. Hitler continua încă să pretindă că nu are niciun conflict cu Marea Britanie, dar în zadar. La 2 zile după invadarea Poloniei de către armatele lui Hitler, Franța și Marea Britanie au declarat război Germaniei. Îngrijorarea sa, referitoare la intrarea în război a Franței și a Marii Britanii, s-a împrăștiat datorită succeselor rapide înregistrate în cadrul campaniei din Polonia. În timpul celui de-al doilea război mondial, strategia de război a Germaniei a fost asumată de Hitler încă de la început. Această situație a dus la 2 schimbări majore ale planului. Prima a fost ordinul lui Hitler de a dejuca o eventuală prezență britanică în Norvegia, prin ocupare de către Germania acestei țări și a Danemarcei în aprilie 1940. A doua schimbare a fost adoptarea de către Hitler a planului generalului Erich von Manstein de ofensiva prin Ardennen, în loc de ofensiva planificată inițial mai la nord. La 22 iunie, Hitler a semnat armistițiul cu Franța, în același loc în care fusese semnat și armistițiul din 1918. Atacul împotriva URSS-ului a fost lansat pe 22 iunie 1941. A doua zi, pe 7 decembrie, japonezii au atacat forțele americane de la Pearl Harbor. Din 1933 până în 1939 și, în unele cazuri, chiar și în primii ani ai războiului, planurile lui Hitler au fost să expulzeze evreii din Marele Reich German. În 1943-1944 au avut loc mai multe atentate la viața lui Hitler. Cel mai aproape de îndeplinirea acestui obiectiv a fost acela din 20 iulie 1944, când colonelul Klaus von Stauffenberg a detonat o bombă la conferință ținută la cartierul general al lui Hitler din Prusia Orientală. În decembrie 1944, Hitler și-a mutat cartierul general în vest pentru a conduce ofensiva din Ardennen. Când aceasta a eșuat, speranțele sale în victorie au devenit mai chimerice decât oricând, bazându-se pe folosirea noilor arme și pe o eventuală dezbinare între puterile aliate.
După ianuarie 1945, Hitler nu a mai părăsit niciodată Cancelaria Reichului din Berlin sau bunkerul acesteia, abandonând planul de a opune o rezistență finală în sud, în momentul când trupele sovietice se apropiau de Berlin. Imediat după aceea, și-a dictat testamentul politic, justificându-și cariera și numindu-l pe amiralul Karl Dönitz șef al statului, iar pe Joseph Goebbels cancelar. Pe 30 aprilie și-a luat rămas bun de la Goebbels și de la puținii care mai rămăseseră în bunker. Apoi s-a retras în apartamentele sale și s-a împușcat. Ideile și țelurile sale au fost acceptate, în întregime sau parțial, de milioane de oameni, îndeosebi în Germania, dar și în alte părți. La vremea când a fost învins, distrusese mare parte din ce mai rămăsese din vechea Europa, în timp ce poporul german era silit să se confrunte cu ceea ce s-a numit mai târziu Anul Zero. Cam atât pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu noile videoclipuri.